Stai că am mai niște probleme, stai. Bă, tu știi cine sunt eu? Bă, tu dai mine, mă? Bă, tu dai mine, mă? Bă, tu știi cine sunt eu, mă? Mamă, tu dai mine, mă? Bă, tu știi cine sunt eu, mă? Mamă, să vezi ce-ți dau, să vezi ce-ți dau. Mamă, să vezi ce-ți dau, mamă. Mamă, să vezi ce-ți dau, dar să vezi ce-ți dau. Mamă, să vezi ce-ți dau. Știi ce să fac, mă? O să dau un telefon, mă. Alo, zi. Bă, ia că vreau. Bă. Stă, m-am minute, mă. Auzi, fii de să mă pune și mie telefonul. Mersi. Alo. Stai că nu. Alo, mami. Vino che aici mi sono de mine. Da? Vii, da? Vin, hai. Da, se vede ce bătăieții de la mami. Mamă, se vede ce bătăieții de la mami. Mersi de telefon. Getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep.